Salutare tuturor, eu sunt Raul și astăzi vin cu slow motion. Și astăzi jucăm Temple Run. Un joc care mi s-a părut genial chiar în prima vedere. Să-mi și un pic mobize, nu mai sus. Chiar din prima vedere mi s-a părut un joc nu creativ, că ei putea spune doar, nu știu în ce fel, dar ei putea spune într-un fel. Mi se pare, este un joc escape în care trebuie să scap de fucking maimuțe. Deci, da. ...500 de metri. Oh, ce podul ăsta. Wow, ce jump ăsta am făcut. Văzut? Ui, șurub costele. Oh my... Nu vei să rămâi asta, ce doamne. Main menu. Nu, ce pot, în fine. Doamne, cât ce sunt. Ce aveți, mă, am vrut să fac o poză. Oh, nu pot să șanță. Cu ce filmezi? Cu Mobizen? Tu cu ce? Run again. Run fucking again. ...250 de metri ne-am dus până acum, oameni buni și nebuni. Am o colegă și aia este tot gameriță. O cheamă Rodiana Girl Hunter. Dar dacă vreți să abonați-vă la ea, eu nu vă spune să vă abonați la ea. Deci, doar uitați-vă la X Super Geo. El începe cu salutare, oameni buni și nebuni. Și Diana Girl Hunter. Și ea începe tot la fel. Și Super Geo a început înainte cu un an. Dar aia să ia după ea și am întrebat într-o oră. Diana, tu începi într-o exact ca și a lui X Super Geo și a spus, ba, nu e adevărat. Dar pe cine mai spune așa? Să salutare oameni buni și nebuni în afară de el. Și Rafa a spus odată, acum 2 ani. A spus răi și buni, dar nu a spus chiar și să ia după X Super Geo, la ce? La zeu. Bine, Minecraft e zeu, dar ce pune. Ui, de nu gust, dacă cădem aici. Getting fucking live. Ui, m-am ars. Store. Nu, bă. Am uitat să mai vorbesc. Scuzați-mă. Sunt cam concentrat aici în joc. Jocul ăsta este mi se pare mie că e mai fain decât Temple Run 2. Deoarece jocul ăsta e cu maimuțe, știți? Celălalt cu urs polar. Toată lumea a văzut un urs în viața lui, dar maimuțe unde vezi? Câți au posibilitatea și margă în Africa sau unde trăiesc el. Ce-am prost tipul ăia. Iar mi-a rupt costele. Temper Slipper.
Da, nu vă întrebați de ce fac ca și prost, pentru că mă apuc cu mine fixe. Ca și pe toți oamenii. Un loc super. Maimuțele astea, dacă tu sari, și ele sar. Tu te la jos, ele nu sar. Vim. Uitați-vă. Dacă nu vezi. Episodul ăsta va fi de 10 minute, deci nu vă supărați. Da, da. Poate o să fac o serie de Temple Run din vreo, nu știu câte episoade. Oricum o să editez skin-ul ăsta. Dacă... Lăsați-mi în comentarii cum să fac cu facecam pe telefon. Eu acum nu vedeți, dar eu am fără o mână. Am jucat fără o mână. Nu că m-aș lăuda, dar e foarte simplu. Deci numai ții așa, faci de încolo și gata. Iar. Ce nu? Direct 300. Cele nu m-am mai prins. Ce contează că cele nu m-am mai prins. Sper că ați văzut acel episod de video informativ. Și vă mai spun încă o dată, nu fac YouTube pentru bani sau pentru multe like-uri. Eu v-am spus, 3 like-uri de ajuns pentru mine la un episod. Pentru că suntem și 3 oameni pe acest canal. Și chiar aș vrea măcar voi 3 să mă așcăm încă o rundă și încheiem episodul. Cam de 7 minute deja. Îmi place viața asta gamer, aș vrea să ajung, deci v-am lăsat acolo la ultimul episod, cred, v-am lăsat la 10 abonați, când vom face 10 abonați, atunci voi să lăsați întrebări și eu voi face un Q&A special pentru 10 abonați, pentru că da. Și la 100 de abonați fac turul camerei. Deci... Eu nu le fac la 200.000 de abonați cum le fac cu Rafa. Eu fac la 100. Și cine știe dacă și mai fac gaming. Și în camera chiar am ce arăta pentru că sunt o grămadă de cutii acolo. Deci sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați întrebări și la 100 de abonați o să-mi facem și acel mult așteptat tura camerei. Deci, da, sper că v-a plăcut acest episod. Eu sunt Raul și ne vom vedea data viitoare. Pa!